Bine v-am găsit, vă spunem, la o nouă ediție specială a emisiunii Realități și Perspective. Îl avem alături de noi pentru a discuta și a lua pulsul Bisericii de final de an 2020 pe fratele păstor Vasilică Croitor, pastor al Bisericii Betlehem din Medjidie. Mulțumesc că ați acceptat să fiți parte din această emisiune. Mulțumesc și eu, e o plăcere totdeauna să fiu cu dumneavoastră. Realizăm această înregistrare într-o pauză a unei întâlniri, a unei conferințe, a unei școli de pregătire a slujitorilor evangheliști, o să vorbim despre asta mai de mult, dar scopul pentru care v-am provocat să fiți parte în această discuție este pentru a vedea, a identifica lucruri care țin de dinamica bisericii, de starea bisericii acum, după o perioadă de câteva luni de zile de pandemie, de COVID, de restrângerea mobilității, de condiții noi, de provocări noi pentru biserică. Deci, dacă ar fi să caracterizați, cum vedeți starea bisericii, cum o puteți caracteriza? Cum am ieșit din pandemie, din prima fază a pandemiei, și ce învățături suntem? Asta e firul roșu al discuției noastre. Chiar aș începe răspunsul meu cu ceea ce ați sugerat. Poate într-o zi ne vom uita la emisiunile acestea și vom putea să privim retrospectiv la modul în care pandemia asta a venit de nicăieri și a schimbat așa de multe lucruri în societate. Evident că are reverberații profunde și în viața spirituală și în activitățile bisericești și este un moment în care toate lucrurile se reașează. Așa ca și cum a trecut un vânt puternic și toate lucrurile s-au deplasat, s-au mișcat. Așa ca și cum ai deschis ferestrele concomitent în mai multe încăperi din casă și curentul a întors hârtiile, a răsturnat lucrurile. Ei, când le așezi, nu le mai pui unde le-ai găsit sau unde au fost înainte. Ai tendința să le așezi mai bine pentru că ai găsit lucruri care au fost schimbate de la locația lor inițială. Eu cred că uraganul ăsta care trece prin societate și prin biserică ne obligă să regândim și să repoziționăm slujirea noastră în alți parametri, într-o altă paradigmă. Sunt lucruri care nu ședeau bine și avem șansa să le reașezăm. Sunt altele care au fost bune și stăteau bine și au fost dislocate de pandemia asta și va trebui să vedem cum le reașezăm. Deci nu avem un răspuns universal, n-a stricat totul pandemia sau nu este totul bine din pricina ei, dar avem nevoie de un proces de a discerne, de a vedea în viața bisericii pe diferite paliere ce se întâmplă și care sunt schimbările pe care trebuie să le aducem. Și aici aș face o paralelă. Uitați-vă, de exemplu, în administrația locală. Toată lumea spune pandemia asta ne-a ajutat să digitalizăm mult mai repede România decât am fi făcut-o fără situația aceasta de criză. Faptul că putem acum să facem plăți online la instituțiile locale unde înainte nu se punea problema să plătești cu cardul sau să te înscrii online la anumite evenimente și așa mai departe, e un câștig. Societatea a reușit să beneficieze de ceva în urma pandemiei, desigur, fără să contabilizăm aici și pierderile. Tot astfel în viața bisericii, cred că este un moment de evaluare profundă și serioasă toată situația aceasta. Deja ați folosit doi termeni. Eu încercam să vă propun subiectul mergând pe direcția revenirii la normalitate și ați folosit cuvântul o reașezare a lucrurilor, o repoziționare. Să nuanțăm puțin această discuție. Când a fost biserica în normalitate? Eu nu cred că biserica este construită, este concepută de marele arhitect, de marele designer pentru a-și găsi o stare confortabilă de normalitate. Haideți să vedem, să vorbim concret de biserica evanghelică, neoprotestantă din România. Care a fost normalitatea pentru ea? În perioada interbelică? În perioada comunistă, în perioada de după Revoluție, primii ani care au fost o tranziție tumultoasă, acum, în perioada COVID-ului, haideți să fim conștienți de faptul că biserica este un organism viu care merge împotriva curentului. Întotdeauna este într-un mediu anormal, într-un mediu neprielnic, într-un mediu ostil. Doar că noi creăm noi o normalitate din experiența noastră și cu care ne-am învățat și care o transformăm apoi într-o rutină, în anumite forme în care ne-am așezat foarte bine și ajungem să ne complacem într-un sistem care în final inhibă dezvoltarea lucrării.
Dar nu există normalitate în societate pentru biserică. Știm foarte bine, în perioade de persecuții, biserica a înflorit, în perioade de prigoană, Dumnezeu a ridicat martiri și a ridicat oameni care să vorbească cu autoritate și cu înțelepciune de la Dumnezeu. În perioade de sărăcie, Dumnezeu a ridicat oameni care să aibă un cuvânt spre reformarea societății. Dumnezeu a ridicat oameni care să vorbească împotriva sclaviei. Când a fost biserica în normalitate? Revin cu întrebarea aceasta. Cred că optica noastră, căutând normalitatea, trădează de fapt că noi căutăm niște tipare comode sau un stil pe care noi să-l putem foarte ușor șabloniza, dacă pot să spun așa, să așezăm viața bisericii pe un făgaș mai liniștit. Ori biserica este făcută să meargă împotriva curentului, împotriva tendințelor din societate, împotriva curentului viacului acestuia, gândirii acestui viac, sau cum ar numi Pavel, împotriva spiritului acestui viac. Și atunci normalitatea pentru biserică este de fapt de fiecare dată să găsească răspunsul, să fie vocea profetică la ceea ce se întâmplă în societate și în speță în perioada aceasta biserica trebuie să fie vocea lui Dumnezeu și răspunsul lui Dumnezeu cu privire la criza care frământă societatea și care, iată, deja de 10 luni de zile se așează tot mai adânc în societate. Discut cu mulți lideri, cu mulți pastori. Unii văd revenirea la normalitate cu revenirea la slujbele de duminică, eventual să adăugăm și dimensiunea online. Sigur că ați contribuit într-o emisiune de Alfa Mega unde spuneați, da, am redescoperit online, este un element important pentru viitorul bisericii, dar să fie și revenirea bisericii la o activitate normală cu adăugarea online-ului, să fie asta o formulă, o direcție, să dați câteva repere. Câțiva, mulți păstori nu știu încotro să-și ducă bisericile. Mulți credincioși nu știu la ce să se raporteze. Eu respect dorința păstorilor și a membrilor de a avea părtășie în lăcașurile de închinare pe care le-am construit cu mari eforturi, pe care le întreținem cu multă grijă, pe care vrem să le avem cât mai moderne și mai plăcute. Și, desigur, este o dorință justă, este ceva natural să ne dorim părtășia și în formatul acesta. Însă, văd că discursul acesta public, dorința intensă doar de a redeschide bisericile, se focalizează, de fapt, pe mentalitatea că viața bisericii este strâns legată de întâlnirile acestea publice ale bisericii. Ori noi nu avem, ca să spun așa, un corespondent în Noul Testament pentru astfel de abordare. Biserica din Noul Testament a funcționat în paradigma unei comunități care era prezentă în societate și care influența viața unei cetăți. Acolo era biserica și biserica aceea avea un cuvânt de spus în transformarea societății. Se distrugeau idolii, se schimbau metodele de comerț, politicienii chiar au trebuit să se plece și să se recunoască că nazarineanul Iisus i-a înfrânt și a avut putere mai mare decât edictele imperiale. Noi trebuie să profităm de criza asta și asta e umila mea părere pentru o schimbare de paradigmă. Nu doar să punem un petec nou la o haină veche, ci să schimbăm paradigma. Biserica trebuie să aibă o voce profetică în societate și să se grăbească să intre în contact cu societatea prin membrii ei. Și acum este șansa noastră, pentru că nu putem să mai facem întâlnirile acelea care gravitau în jurul centrului, în jurul clădirii, în jurul programelor. Acum suntem limitați deja. Uitați-vă, am mai planificat niște evenimente gândindu-ne că lucrurile se reașează și astăzi este record absolut deja pentru România. 3.000 fără 5 cazuri am observat într-o pauză. Deci vorbim despre o situație care nu se va liniști. Eu cred că asta e șansa noastră. Acum să regândim paradigma în care funcționează biserica și să ne întoarcem în modul cel mai simplu la scopurile bisericii. Care sunt scopurile bisericii? Să facem abstracție sau poate mult spus, să nu ne focalizăm pe clădire,
ci să ne gândim cum putem să îndeplinim scopurile acestea ale bisericii, să facem, de exemplu, un exercițiu și să ne imaginăm că nu am avea clădire. Da? Să spunem, în Megidia nu există o clădire pentru Biserica Pentecostală. Ok, cum am putea să îndeplinim cele 5 funcții ale bisericii dacă nu avem clădirea aceasta? Ei, asta ar însemna o schimbare de paradigmă. Ar însemna o reașezare a priorităților noastre, dar nu ar fi nici de cum imposibil sau ar fi, dimpotrivă, chiar pe deplin reconciliabil cu modelul Noului Testament. Deci noi nu pierdem nimic, ci doar câștigăm dacă într-o astfel de perioadă de criză ne întoarcem la modelul nou testamentar, vedem care au fost prioritățile bisericii și care au fost funcțiile care s-au manifestat în aceste priorități și le însușim și le aplicăm la viața bisericilor locale. Mulți o să spun acum, ce încercați voi să sugerați pe această emisiune? Că trebuie biserica redefinită, regândită, ambientul în care lucrează trebuie găsit, modificat. Noi așa știm noi că este biserica. Alții zic să ne raportăm la biserica primară. Aud destul de des asta, să redescoperim valorile bisericii primare și să ne raportăm la ea așa cum a fost ea. Unii spun, în vremurile acelea în catacombe era altă viața bisericii, acum e altfel. În fond, cum să mergem? Să regândim biserica, e ceva nou, e rădăcinată în Scriptură, ne raportăm la valorile bisericii primare, dacă da, la care dintre ele? Doamne ferește să ne apucăm să redefinim biserica. Știm ce este biserica, sunt foarte mulțumit și liniștit de definiția și de punctele doctrinare care au de-a face cu biserica. Eu, ceea ce susțin este, dimpotrivă, să ne refocalizăm asupra bisericii pe care o avem în definițiile noastre și în elementele doctrinare, și anume ne uităm la funcțiile bisericii. Funcțiile bisericii sunt foarte clare în Noul Testament și pornesc de la închinare, la edificare, la slujire, la părtășie, la evangelizare. Ele pot fi grupate și redefinite în diverse feluri, dar aceste funcții ale bisericii trebuie acum analizate și evaluate în contextul limitărilor impuse de pandemia aceasta care ne afectează pe toți. Deci, biserica nu s-a închis, biserica nu încetează să existe, chiar dacă există această pandemie. Și atunci, dacă biserica, vrem să rămână biserică în perioada aceasta de pandemie, datoria noastră este să luăm pe rând aceste funcții și să vedem cum pot aceste funcții să fie îndeplinite în viața comunității noastre locale, chiar dacă accesul în lăcașul de cult este restricționat și uite că deja se restricționează din nou în mai multe localități în România. Am promis să înserem aici un calup de contribuții la câțiva păstori, dar primul dintre ei, Virgil Aghihabir, și spun, a început contribuția lui printr-o i-am luat ca și glumă. Ni se spune, mergeți și vestiți Evanghelia, mergeți, și pe altă parte spune, stați în case. Revenim după ce vedem câteva contribuții la acest subiect. Un studiu personal pe care l-am făcut asupra vieții lui Iacov și momentul în care el se întâlnește cu Dumnezeu. E întâlnirea aceea unică din viața lui, în care el spune, aici este Dumnezeu și eu n-am știut. Și de multe ori m-am întrebat, uitându-mă la viața mea, așa este, cred că corect să te uiți mai întâi la viața ta, înainte de a, uita la, de a te uita la altora, cum a fost întâlnirea mea cu Dumnezeu. Vedeți, noi în viață întâlnim mulți oameni, unii rămânem prieteni, alții uităm repede, dar există o ființă, o persoană pe care întâlnirea cu El marchează toată viața. Întâlnirea cu Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Și am numit-o eu Marea Întâlnire, pentru că e unică în viață. Nu este alta ca ea, pentru că ea schimbă nu doar destinul, ci și realitatea vieții de zi cu zi. Că cine este în Hristos Iisus este o făptură nouă. Un om nou, chiar dacă se trece din punct de vedere fizic, a luat naștere de sus, prin Cuvântul Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, dar pornind de acel moment pe care eu l-am numit Marea Întâlnire. Ori, în ziua de astăzi, ca și în ziua de ieri, ca și ziua de mâine până vine Domnul, avem de îndemnit și porunca aceasta. Mergeți în toată lumea. Interesant, noi trăim într-un moment al societății, nu românești, ci, la urmă, europene, mondiale, în care ni se spune, cuvântul spune, mergeți, iar alții spun, stați în casă. e o contradicție, cumva, între acest mergeți și stați în casă cu masca
Și folosiți masca în ieșiri publice. Și gândul pe care l-am avut în editorial, așa în cuvinte simple, că și mie nu-mi place să fiu complicat, așa cu prea multe, fac așa o paranteză, mă amuză și mă întristează anumiți predicatori care într-o jumătate de oră ne spun de 10 ori că în original Biblia scrie așa și de multe ori mă întreb de unde știe originalul, au ei ceva, că m-aș bucura să mi-l dea și mie, să-l văd și eu cum este. Dar ei știu originalul. În original scrie așa. Referitor la aceasta, ca să poți să mergi, să spui altora despre Domnul Iisus Hristos, trebuie ca tu să te fi întâlnit cu Domnul Iisus Hristos și ca întâlnirea aceea să-ți marcheze viața în sensul transformării vieții, al nașterii din nou. Dar ce i-am spus, marea trimitere nu este posibilă fără să existe mai întâi marea întâlnire. Așadar, ce facem în aceste noi condiții? De exemplu, ca să ne împlinim funcția de evangelizare, de răspândirea Evangheliei, mergem sau stăm în casă? Sau ce forme găsește biserica pentru a-și îndeplini un mandat esențial acela de a fi agentul extindere împărăției în societate? Aș vrea să focalizez puțin răspunsul ăsta pornind de la darurile spirituale și la înzestrarea pe care noi, ca lideri spirituali, trebuie să o încurajăm să se dezvolte din viața credincioșilor. Dumnezeu a pus daruri în credincioșii noștri. Dumnezeu i-a înzestrat, i-a chemat să facă o lucrare pentru Dumnezeu. Pavel spune, sunt felurite daruri, felurite lucrări, felurite slujbe. Și toate astea sunt pentru edificarea trupului. Dacă focalizarea noastră nu este pe programe, repet, pe întâlnirile noastre, duminică de la 9 la 12 și așa mai departe, ci focalizarea noastră este ca să cultivăm aceste daruri în oameni. Darurile acestea își vor găsi utilitatea și în condițiile în care nu pot oamenii să fie prezenți în lăcașul de cult duminică. Oamenii aceștia vor dori să slujească. Cine are darul îmbărbătării, abia acum îl va putea folosi, pentru că duminica ne îmbărbăteam unii pe alții, dar era ceva atât de sumar sau nu la adevărata capacitate. Acum avem o problemă reală în societate. Cine are darul îmbărbătării, al încurajării, cine are darul cârmuirii, acum avem nevoie de oameni care să organizeze lucrurile altfel. Biserica trebuie să-și găsească modalități de a îngriji de membrii ei spiritual și material și în logistic pentru evenimente, da, transmisii online și întâlniri pe Zoom, distribuție de resurse și așa mai departe. Cine are darul cârmuirii, acum trebuie să lucreze la foc intens. Și toate darurile, dacă le luăm unul după celălalt din Scriptură, în condiții de COVID sau în condițiile celelalte, își găsesc utilitatea lor. Deci aici eu vorbesc despre un proces natural, nu despre o persoană care stă în față și spune, știți, ca șeful de CAP, acum trebuie să facem lucrul ăsta, schimbăm strategia, recolta pe hectar și planul cincinal. Nu, biserica este un trup viu. Darurile acestea sunt daruri spirituale care sunt cu înzestrarea, cu călăuzirea Duhului Sfânt. Și atunci oamenii aceștia care au daruri, care au lumină de la Dumnezeu, în condițiile astea, într-o stare de rugăciune, descoperă de la Dumnezeu ce pot să facă diferit față de ceea ce a fost cândva în experiența bisericii. Slavă Domnului pentru tot ce am putut să facem până în februarie 2020, în bisericile noastre, în conferințele noastre, în instruirile noastre, dar acum trebuie darurile spirituale focalizate și adaptate pentru noul context. Și atunci toate funcțiile bisericii se împlinesc, iarăși spun, într-un mod natural. Nu trebuie dirijate de cineva, pentru că noi avem părerile noastre, avem percepțiile noastre, dar uitați cât de repede se schimbă acum lucrurile. Nici nu pot să mai planifici nimic. Eu mă uit la agenda mea cum ar fi arătat în condiții normale. E un avantaj, îl văd ca pe un avantaj lucrul ăsta, dar noi am pierdut controlul și slavă Domnului că în felul ăsta suntem mai dependenți de Dumnezeu, suntem mai dependenți de ceea ce Dumnezeu așează înaintea noastră.
Vă cred, adaug eu, facem această înregistrare în Piatra Neamț, des din Megidia, noi din Timișoara, și Dumnezeu a aranjat în decursul a o zi și jumătate faptul să ne întâlnim aici, neplanificat. Altădată planificam cu săptămâni de zile înainte o înregistrare, o emisiune. Dar e important acest lucru. Ce-ați mai vrea? Sigur că vă știu de multă vreme și sunteți un adept, un promotor al relevanței credinciosului, la impactării societății prin fiecare credincios, al extinderii împărăției lui Dumnezeu prin activitatea fiecărui credincios. Acum, la toate aceste lucruri se adaugă ceva. Foarte multă lume vorbește despre scenarii legate de apropierea revenirii Domnului. Cum se adaugă această dimensiune? E o precipitare lucrurilor și din cauza aceasta? Unii spun, noi mergem cu biserica așa cum este, eventual o periem, o retușăm, chiar după gândurile pe care le-ați avut până acum. Dimensiunea aceasta posibililor lucruri care se așează pentru revenirea Domnului adaugă ceva. La unii frică, la unii teamă, la unii precipitare, la unii nepăsare. Cum vedeți această dimensiune nouă care poate să adaugă provocărilor bisericii din alte decenii? Eu, prin formarea mea, prin vocația mea, sunt mai mult orientat spre evangelizare, spre extinderea împărăției, mai puțin am studiat escatologia, nu este un domeniu pe care să mă aventurez cu mare ușurătate. Dar simt că este o vreme de cernere și chiar stăteam de vorbă recent cu alți slujitori și spuneau, e o vreme de cernere, e o vreme în care Dumnezeu ne spune ca în cartea Apocalipsa, cine e sfânt să se sfințească și mai departe și cine trăiește după mintea lui n-are decât să... Adică acum cei care înțeleg situația aceasta specială vor înțelege că trebuie să fim mult mai serioși cu prioritățile noastre, cu relația noastră cu Dumnezeu și cu slujirea noastră, cu relevanța noastră pentru împărăția lui Dumnezeu în societate. Ceilalți vor profita probabil de criza asta să se dea și mai mult la fund, să spună nu mai putem face câte am făcut și pot găsi, se pot așeza într-o matcă a nepăsării. Fără îndoială că acum vocea bisericii poate să se audă, biserica poate face o diferență, poate marca o diferență în societate și biserica are răspunsuri pe care societatea nu le are. Noi vorbim despre valori care nu sunt trecătoare, noi vorbim despre un plan și un scop al lui Dumnezeu în toate acestea pe care noi îl putem înțelege și pe care societatea n-are cum să-l discearnă. Și acum este momentul ca biserica să vorbească. L-am întrebat pe un prieten de la dumneavoastră, Emil Meșterag, care predă la Institutul Teologic Pentecostal despre misiune, cum vede în condițiile noi misiunea internă, externă, câteva fraze de la dânsul după care revenim la discuția noastră. Cea mai mare problemă a misiunii este că ea vorbește de o salvare și oamenii se întreabă de la ce. Pentru că nu pot încă să vadă primejdia în care se găsesc. Da? Asta a făcut-o Domnul și asta a fost problema oamenilor. De la început, Petru, la prima predică, a zis, mântuiți-vă din mijlocul acestui neam ticălos. Și au fost puțini cei care au realizat că și-au atras o sândă pentru că l-au dat la moarte pe Hristos. Ceilalți au văzut de treabă, ei nu s-au văzut în primejdie. Cu alte cuvinte, oamenii încep să înțeleagă că este o primejdie și că au nevoie de salvare. Câtă vreme lucrurile merg bine și pare că omul are control asupra tuturor, când îi spui salvează-ți viața, zice, de la ce să-mi salvezi viața? E bine, sunt ok, ca în vremea lui Lot, nu întâmplător, Domnul zice că va fi Aidoma la venirea fiului omului. Ca pe vremea lui Lot și ca pe vremea cetăților nimicite atunci. În sensul că oamenii nu realizează primejdia în care se găsesc, trăiesc cu optimismul nebun că progresul științei le va asigura existență fără durere, fără probleme și, dacă se poate, veșnică. Da, pe asta nu pot nega că încă mor și metodele de prelungire a vieții și de susținerea ei sunt destul de firave în folosirea lor, dar eu cred că ăsta a fost un factor favorabil. Oamenii au înțeles că, stai un pic, nu avem control asupra vieții, nu avem control asupra lumii, asupra noastră înșine și avem nevoie de salvator. Eu cred că acum este ocazia în care, în timp ce unii se dau peste cap și nu mai pot de teamă că se vor contamina, ei să fie liniștiți, să spună, dar este salvare. Și să pornească de aici și să le spună despre salvarea lui Hristos.
Da? Nu neapărat de salvarea de virus și să spună, nu-i nimic. Virusul ne poate aduce moartea, dar hai să spun despre cel care a învins moartea. E o ocazie, deci, din perspectiva asta, eu cred că este favorabil și e favorabil dacă vedem asta și dacă folosim asta. Am citat câteva repere, provocări noi în ceea ce privește misiunea internă, misiunea externă, de la cineva care predă de ani de zile studenților și această disciplină la Institutul Teologic Pentecostal. În fond, să vorbim puțin despre provocările pe direcția evangelizării, care se pare că este importantă în această vreme, una din misiunile din totdeauna ale bisericii, dar poate care capătă alte valențe acum. Noi suntem obișnuiți, și noi când am început lucrarea, am fost la o evangelizare mare pe stadionul Graham Bonke, am fost în diverse locuri, activez de evangelizare frumos, dar se pare că acele lucruri nu o să mai fie. Da. În fond, cum gândește biserica, cum trebuie să regândim această chemare importantă a misiunii, internă sau externă? Pentru mine, care lucrez în Dobrogea de 23 de ani, evangelizările publice și evangelizările de masă n-au funcționat aproape deloc. Așa că nu o să le ducem dorul foarte tare, pentru că în Dobrogea a fost un context diferit. Pe de altă parte, desigur, îi înțeleg pe colegii de slujire din alte zone ale țării, care puteau în fiecare an să organizeze un turneu evanghelistic, să organizeze un eveniment mare și bisericile erau tixite. Acum, cu o parte de credincioși, cu o altă parte de necredincioși, procentele variau destul de mult de la biserică la biserică. Evident că în situația aceasta nouă nu vor mai putea să funcționeze după același tipar. Dar și aici cred că putem să vedem ceva foarte pozitiv. În Noul Testament, evangelizarea a fost cel mai mult relațională. Evangelizarea însemna mărturia credincioșilor în societate. Locul lor de muncă, citim în Noul Testament că și în casa cezarului cuvântul lui Dumnezeu ajunsese și în timp ce cezarul îi prigonea pe creștini, slujbașii lui, oamenii lui, probabil dregători de sub autoritatea lui, erau martori ai lui Hristos. În Noul Testament, evangelizarea a fost atât de relațională, încât n-a mai putut să fie oprită de nimic din edictele imperiale și legile care le stăteau împotriva creștinilor. Ei, acum noi putem să reedităm același context. Putem și nu este întrerupt astăzi contactul interpersonal. Da? Nu mai putem să socializăm în formatul din trecut, dar contactul interpersonal nu este întrerupt. Apoi să nu ignorăm tehnologia care ne dă posibilitatea să comunicăm astăzi, poți să evanghelizești și să mărturisești pe Hristos, că acum vorbim cu cineva din Australia în timp direct, fără să aștepți o scrisoare să meargă 6 luni cu vaporul și să se întoarcă apoi răspunsul peste alte 6 luni. Deci noi putem să punem acum accentul pe evangelizarea interpersonală, care a fost cumva văduvită sau ignorată sau cel puțin trecut într-un plan secundar, pentru că noi am pus accentul foarte mare pe evangeliștii cu dar de evanghelist. Slavă Domnului pentru persoanele care au dar de evanghelist, dar studiile spun că în biserică procentul prezenței acestui dar este undeva între 2,5% și 4%, cel mult 5% în cazurile cele mai fericite dintr-o 100 de oameni, câțiva au și darul acela de a evangheliza. Dar al mărturisii pe Hristos este un atribut al oricărui credincios. Problema este că noi nu i-am echipat pe credincios să facă asta. Când s-a ținut un studiu în biserică, ultima oară, când le-am spus oamenilor cum să-L mărturisești pe Hristos în mod practic, cum să te raportezi la gândirea umanistă, la relativismul din societate, la păgânismul din societate, la tradițiile și obiceiurile numite creștine, dar care de fapt sunt păgâne. Dacă noi nu echipăm pe oameni ca să răspundă întrebărilor din societate, dacă noi nu învățăm că ei au fost chemați să trăiască asemenea unor martori ai lui Hristos, atunci lucrarea de evanghelizare stagnează și ne așteptăm doar să vină o dată pe an un evanghelist invitat. Acum avem șansa să reașezăm iarăși lucrurile în matca Noului Testament.
Am multe să spună, într-adevăr, sunt slujbe acolo, proroc, învățător, apostol. Sunt doi, trei acolo care fac treaba asta. Noi suntem simpli credincioși și da, putem, avem posibilitatea să mărturisim pe Hristos, dar nu e obligatoriu. Devine e obligatoriu, e o sarcină, e o posibilitate. Mai subliniez acest lucru. Mulți să spun, asta nu e chiar pentru mine. Eu n-am acest dar. Eu sunt venit de curând la credință sau eu sunt în pragul pensiei. Nu avem nicio scuză și nu ne putem juca în felul ăsta cu terminologia biblică. Sigur, am auzit și eu această explicație, dar când vorbim despre darul, despre înzestrare specială a unui evanghelist, desigur, vorbim despre un număr limitat și am spus, studiile spun că 2,5 până la 4-5% dintre membrii bisericii ar avea oarece dar, chemare specială de a fi evangheliști. Însă, noi suntem martori ai lui Hristos, este fișa apostolului fiecărui creștin. Fiecare ucenic este un martor al lui Hristos. E ceea ce Hristos le-a spus în mod simplu ucenicilor, ce ați văzut, ceea ce ați primit, aceea împărtășiți. Ați fost vindecați de Hristos? Spuneți-le oamenilor. Nu trebuie, nu e vorba de a nu toți avem darul de a fi niște apologeți ca Ravi Zacharias. Nu toți avem talentul oratoric al lui Billy Graham sau darurile fantastice al lui Reinhard Bonnke despre care vorbeați. Însă toți am experimentat harul lui Hristos, toți am fost născuți din nou și toți putem să vorbim despre asta. Și aș mai adăuga ceva. Am observat de la începutul crizei și asta am simțit în duhul meu de la început, de cum s-a declanșat criza, criza aceasta îi va face pe oameni mai interesați de lucrurile spirituale. Și există deja studii. Am citit un studiu făcut de Universitatea din Copenhaga, dintr-o țară profund ateie astăzi, care spune, oamenii studiază mai mult, fac căutări pe internet despre ce este rugăciunea, ce este Biblia, cum pot să mă apropii de Dumnezeu. Oamenii caută acum întrebări. Cu ceva vreme în urmă, mă aflam la o conferință și hotelul avea și o saună și în saună m-am aflat cu încă un bărbat care din trei propoziții a pornit el discuția. Era ultimul loc la care mă gândeam să mă apuc să vorbesc despre Hristos. Sau ne intri pentru 10 minute, 15 minute, transpir tot și ieși repede la un duș. Acolo în saună omul m-a întrebat foarte repede în conversația noastră cu ce mă ocup. I-am spus că sunt pastor și apoi așa, ca din senin, a zis: domnule, spuneți-mi sincer, mai este ceva și dincolo? Tatăl meu a plecat la cele veșnice și nu știu. S-o fi dus undeva? Unde s-o fi dus? Și asta a deschis ușa ca să pot să mărturisesc pe Hristos. Nu știu înainte, adică n-am întâlnit înainte oameni atât de deschiși cum sunt astăzi în urma acestei situații. Cred că aveți dreptate. Această situație a trezit. E o deschidere mare, o căutare mare, dar suntem noi cei care să devenim cu răspunsuri. Chiar în vreme de urmă de care vorbeam puțin mai înainte, e vorba de cuvântul mărturisirilor, care devine foarte important în extinderea împărăției, chiar și în vremurile de pe urmă. Acum aș vrea să ne vorbiți despre această inițiativă pe care o aveți. În urmă cu câțiva ani de zile, dacă vorbeați plantările de biserici, se vorbea de plantări de biserici la scară mare, se inventariau județe, zone, comune care n-au biserici încă și acum este acest lucru, dar poate e altă abordare. Bun, de unde vine, cum trebuie să privim lucrarea aceasta de plantare de biserici dintr-o perspectivă puțin retușată de această pandemie care ne afectează? Proiectul acesta s-a născut cu câțiva ani în urmă. Dumnezeu a pus pe inima câtorva slujitori să se roage și să privească la starea bisericii din România și a fost o constatare care, cred eu, n-a necesitat foarte mult studiu, foarte multă cercetare, și anume că zelul evanghelistic, zelul misionar și pasiunea pentru plantarea de biserici în România s-a diminuat în ultimii ani. După Revoluție au fost niște inițiative mari în diferite zone ale țării și s-au pornit multe lucrări noi în diferite orașe, dar realitatea este că în ultimul deceniu inițiativele pentru plantare de biserici au dispărut aproape total. Au mai fost și din ce cauză? De ce credeți?
După Revoluție, în primul rând, era o necesitate naturală. Foarte mulți credincioși nu putuseră să aibă clădirea lor și... N-avea voie, nu se dă aprobare. Da. Apoi, după Revoluție, au fost foarte multe organizații din exterior care au venit cu proiecte și aici a fost, cred eu, și o greșeală de strategie. Organizațiile acelea au venit cu proiectele lor, dar n-au reușit să facă o tranziție și să-i facă pe români, așa cum spun americanii, să se simtă proprietarii viziunii aceea. Și a fost viziunea americanilor, câtă vreme americanii și englezii și alții au avut interes și resurse pentru România și resurse, s-au făcut asemenea proiecte, apoi desigur au devenit alte zone de pe planeta noastră, zone fierbinți și s-au mutat spre Africa, s-au mutat spre Orientul Mijlociu și spre alte țări islamice și organizațiile acelea și-au diminuat considerabil activitatea, iar Biserica din România n-a mai avut acel element pivotal în preocuparea ei. Am simțit nevoia asta, ne-am sfătuit, ne-am rugat și la nivelul cultului pentecostal a fost interes, a fost deschidere pentru proiectul acesta. Așa se face că în Consiliul Bisericesc s-a aprobat înființarea acestei alianțe pentru răspândirea Evangheliei acasă. Acronimul este AREA și ținta noastră la AREA este ca să stimulăm, să mobilizăm Biserica din România ca să readucă evangelizarea în prim planul obiectivelor ei. Avem diverse proiecte. Primul proiect pe care noi l-am lansat se numește proiectul România 100% și am descoperit, în urma unei cercetări destul de minuțioase, că în România avem la ora aceasta aproximativ 100 de localități în care încă nu există o biserică pentecostală, ne referim la orașe. Aproximativ 100 de orașe în care încă nu există o biserică pentecostală. Sunt practic 80 de orașe și încă vreo 20 de comune foarte mari, comune care sunt mai mari decât unele dintre orașele acestea, așa că le-am asimilat orașelor. Deci avem 100 de orașe în care nu avem biserici pentecostale și primul nostru proiect a fost acesta, să ne focalizăm pe această direcție. Se mai întâmplă că ne apropiem de centenarul mișcării pentecostale din România. Și atunci ținta noastră este ca atunci când vom sărbători 100 de ani de la începutul mișcării pentecostale din România, să putem spune că avem și o biserică pentecostală în fiecare oraș din România, ceea ce ar fi cu adevărat un lucru frumos. Mă întâmplă față că în birou în care înregistrăm această emisiune pus la dispoziție de un frate pastor din Piatra Neamț, avem și o hartă a țării, avem și harta Bacăului și a județului Neamț și vedem zone mai puțin populate de puncte, mai mult. E o diferențiere și geografică. Poate vorbiți puțin așa despre deschiderea geografică. Mulți nu văd acest lucru. Satele sunt la fel, oamenii sunt la fel, dar mai ales lucrând în zona Dobrogea, aveți o altă înțelegere decât cei care sunt în periferia de vest a țării. Reforma protestantă s-a extins spre răsăritul Europei, iar Transilvania, sau mai precis Carpații, munții Carpați, au fost frontiera de răsărit a reformei. Așa se face că în Ardeal, în Transilvania și în Bucovina a existat, din pricina expunerii la multiculturalismul și pluralismul religios promovat de reformă, oamenii au fost mult mai deschiși spre studiul Scripturii, spre interacțiunea cu alte credințe și de asemenea au fost căutători activi. Au dorit să-L cunoască pe Dumnezeu, să discearnă adevărul și Biblia a circulat până să fie tradusă Biblia în limba română într-un limbaj accesibil publicului larg. Erau deja populații de alte limbi, maghiari, sași, care puteau să citească traducerile lor. De aceea reforma a creat în zonele în care a pătruns de pe teritoriul României, a creat un sol fertil pentru Evanghelie, pentru mișcarea neoprotestantă care a apărut mai târziu, desigur, dar când mișcarea neoprotestantă a apărut în România, a găsit solul acela fertil în acele zone. De partea cealaltă a munților Carpați, în sud și în est,
solul a fost foarte arid. Oamenii nu au fost expuși la altceva și a existat un monopol al bisericii tradiționale și o împotrivire foarte mare față de mișcările neoprotestante. Asta este primul factor și cred eu cel mai important care trebuie luat în considerare. Așa se face că avem astăzi o discrepanță majoră între zonele cu multe biserici evanghelice. Putem lua ca exemplu județele Suceava, Bihor, Timiș, care în comparație cu județele din sudul țării, de exemplu, știu, Tulcea, Teleorman, Constanța, Ialomița, în comparație cu aceste județe, probabil că numărul de creștini evanghelici este de 20 de ori mai mare sau chiar mai mult. Înainte de a reveni la proiectele acestei asociații, alianțe pentru răspândirea Evangheliei în case, vreau să vă mai întreb legat de cuvântul case, poate că e o formă, într-un fel vă gândiți și la plantarea de biserici la nivelul unei comunități sau unei localități? Răspândirea Evangheliei acasă. Acasă. Ne referim la țara noastră, da. Pentru că eu acasă la noi, zile, nu în Afganistan, da, sau în alte, da, părți. Am fost focalizat pe misiunea externă și acum am zis, în străinătate există, de exemplu, Assemblies of God sau alte organizații, au foreign missions și home missions. Misiunea externă și misiunea domestică. Sau e bine să faceți această calificare, că lumea poate închipe, e să ocupați evanghelizarea acasă, soț, soție, cu vecinul de bloc. Țara noastră are acum nevoie, slavă Domnului, pentru tot ceea ce se întâmplă frumos prin misiunea externă a românilor. Și eu că am fost parte din APMI asociată pentru misiunea externă. Am lucrat de la bun început, de când s-a născut Agenția Pentecostală pentru misiunea externă și la ora actuală este un avânt misionar frumos, peste 80 de misionari români, doar prin APMI, mai sunt și alte organizații, dar APMI la ora asta este cea mai mare organizație misionară română. Este ceva minunat ceea ce Dumnezeu face acolo. Dar între timp ne-am uitat și am zis, dar în ograda noastră avem județele, avem comunitățile acestea atât de sărace și care au nevoie de Evanghelie. Și mă bucur că există acest interes. Deja la area avem 8 familii. O familie tinere care s-au mutat deja în 8 orașe din România, în Mehedinți, în Gorj, în Argeș, în Vâlcea, în Neamț, în Constanța, în Buzău. Astea sunt județele în care deja avem cel puțin câte o familie. Și sunt familii tinere, dar cu un potențial și cu o înțelepciune, chiar aș spune, deosebită. Eu anul acesta, în fiecare lună, m-am întâlnit cu ei câte cel puțin 2 zile, la câte un curs de instruire. Suntem la al 10-lea modul. Și am avut ocazia în felul ăsta să-i cunosc foarte bine și să conversez, să dialogăm, să dezbatem teme care privesc lucrarea de evanghelizare și să văd că într-adevăr au o înzestrare și o chemare specială pentru lucrarea asta. Ce mă bucură foarte mult este faptul și că au venit cei mai mulți dintre ei din diaspora. Și s-au întors în România. Ca să slujească. Da, avem o familie din Franța care a lăsat Franța pentru România și s-au mutat toți s-au mutat în orășele mici, pentru că orașele mari deja au biserici. Toți s-au mutat în orășele mici. Dacă vă spun numele, probabil că cei mai mulți ascultători n-or fi auzit de Băbeni, de Vânju Mare, de Bălcești și așa, Ștefănești. Dar s-au mutat în aceste orașe și fac o lucrare determinat frumoasă. Să fie sămânța de plantare a unei biserici. Da. O să înserăm aici, ne propunem după ce realizăm această emisiune, să și luăm câteva interviuri. Spuneam că sunteți în pauza unui astfel de modul de echipare a lucrătorilor și așa s-a potrivit că vă luăm acest interviu. Să înserăm câteva opinii care credem noi că le vom lua de la câțiva dintre participanți, după care revenim pentru ultimele minute. Am încurajat, încurajez, mă bucur de inițiativa de a avea o fundație a cultului care să se ocupe cu extinderea lucrării de evanghelizare acasă. Nu trebuie să cădem în extrema să credem că doar profesioniștii trebuie să facă lucrarea. În 2006 am plantat o biserică în orașul Rosnov. De acolo, din Iast, a derivat încă 2 biserici. Apoi, 4 ani de zile am fost în Doroban, județul Constanța. Ne-am reîntors acum 2 ani și de anul trecut am început această lucrare în orașul Târgu Neamț. Ne-am mutat din Anglia, din Marea Britanie, după 13 ani.
ne-am mutat în sudul Dobrogei ca să lucrăm în plantare de biserici. De când m-am întors la Dumnezeu, am avut pe inimă să lucrez în satele marginalizate din județul Constanța, în care nu se află nicio biserică creștină. Ne-am mutat împreună cu familia din Spania. Ne-a pus Dumnezeu lucrarea aceasta pe inimă pentru a planta noi biserici în România. Noi slujim în zona Olteniei, în localitatea Bobeni, din județul Vâlcea. La timp de vreo 10 ani am locuit la Paris și acolo ultimii 3 ani și jumătate aproximativ am slujit în echipa de misiune locală. Biserica Philadelphia din Paris ne-a trimis în misiune pe termen lung în România. Auzind și chemarea lui Dumnezeu cu privire la orașul la care suntem, orașul Târgu Cărbunești, județul Gorj, unde am început plantarea unei biserici. Proiectele colaterale au rolul de a impulsiona misiunea la nivelul bisericii locale, pentru că toți credincioșii sunt chemați să ducă vestea bună, spune pastorul Liviu Axinte. Ce vreau să înțelegem, că de fapt toate misiunile, toate fundațiile, toate lucrările astea colaterale trebuie să aibă rolul de a trezi spiritul misionar în biserica locală. Și fiecare slujitor și fiecare om de rând din biserică trebuie să înțeleagă că de fapt n-are nevoie Domnul de 100 de misionari, ci are nevoie Domnul de 100 de oameni care să fie provocatori în masele de oameni și fiecare membru a bisericii să fie un evanghelist, un om care să ducă mesajul Evangheliei. În timp ce vorbeați despre aria, mă gândeam că circulând în ultimii 20 de ani în întreaga Europa, mulți se uită și se uitau, poate se uită și acum la România, cu mare speranță. Voi aveți un potențial evanghelistic extraordinar. La noi, în vest, în Occident, s-a răcit. Într-un fel îmi spuneți că în continuare România este un câmp de misiune. Mai clarificați puțin. Eu vă cunosc punct de vedere, dar este într-adevăr România, zone din România, acasă la noi, suntem încă un câmp de misiune? Dacă străbateți Oltenia, dacă străbateți sudul Moldovei, dacă străbateți sudul Dobrogei sau chiar nordul, dacă vă duceți în zona Sulina, în zona Deltei Dunării, da, este o zonă în care păgânismul, ca să spun așa, este atât de prevalent. Oamenii sunt departe de Dumnezeu, societate care nu are niciun fel de direcție. Au o formă de evlavie, se pot considera unii dintre ei foarte religioși, dar credința lor nu este nici de cum o credință nou-testamentară. Deci avem zone ale țării care au nevoie de Evanghelie. Apoi mă gândesc că e nevoie de revigorarea lucrării Evangheliei și pe anumite segmente sociale. Să îngrijim de cei bătrâni, să ne ocupăm de studenți, să ne ocupăm de oamenii, să vestim Evanghelia și între oamenii din rândul intelectualilor, a oamenilor cu o pregătire specială și pentru ei e nevoie de Evanghelie. Dacă ne uităm la ceea ce se întâmplă în administrația locală, în administrația publică, la nivel guvernamental, avem nevoie de oameni care să fie sare și lumină, care să aducă acolo valorile creștine. Ori, cum putem să facem asta dacă nu avem o pătrundere în aceste medii cu Evanghelia? Deci, biserica și scopul nostru la area nu este doar să ne focalizăm pe acest proiect România 100%, ci vrem în anii care urmează, cu ajutorul Dumnezeu, să dezvoltăm proiecte de evangelizare care să țintească online-ul. Lucrăm chiar la niște proiecte foarte frumoase de evangelizare online, să țintească, desigur, mass media și să colaborăm cu cei care au experiență multă în domeniul ăsta și să ne gândim la studenți, să ne gândim la diverse medii și contexte în care putem să-L ducem pe Hristos. Nu mai spun despre lucrarea între tineri, între sportivi. E nevoie de Evanghelie în toate sferele societății. După cum am spus, mulți pun accent pe slujirea socială, singura, cea mai importantă slujire socială, dar toate segmentele societății, inclusiv intelectuale, au nevoie de Hristos. Poate a fost o exagerare în a merge cu socială, da o pâine celui nevoia, sărac, și a ne focaliza pe segmente în nevoie. Da. Cred că și asta trebuie făcută, dar nici ceilalți nu trebuie ignorați. Da, acum, în final, v-am întrebat așa de lucruri de viitor. Fond, cum vedeți... Mi-a spus de niște planuri de viitor, poate ne întâlnim peste un an de zile.
Cum vedeți această mișcare de evangelizare? S-ar putea ca ceea ce face să fie o provocare pentru multe biserici care să-și reconsidere agenda de evangelizare. Multe biserici fac evangelizare, o săptămână cheamă în biserică diverse evangeliști în câteva seri și sunt evangelizați ei înșiși în cea mai mare parte. Credeți că e nevoie și de o această și de o regândire a evangelizării la scară mai mare? Cât cu acuarea faceți provocați, sunteți un vârf de lance în a reconsidera această chemare. Dar noi vrem să creăm niște resurse, să oferim niște unelte bisericilor și membrilor de rând ai bisericilor pentru evangelizare personală și pentru evangelizare în celelalte paliere ale societății. Pregătiseam pentru luna septembrie o conferință națională, o primă conferință despre evangelizarea României. Va trebui să regândim și modul de desfășurare al acestui eveniment, dar am constatat, de exemplu, că nu avem materiale de evangelizare scrise de români. Toate cursurile de evangelizare, toate cărțile care vorbesc despre evangelizare de la om la om sau evangelizare în orice alte medii, sunt concepute în lumea vestică, în Asia, chiar în Africa, dar românii n-au scris pe tema asta cărți care să se fie impus cel puțin și să fie avut un impact în societate. Ori asta spune foarte mult. Preocuparea noastră e, n-am să intru în dezbatere ce alte subiecte frământ acum creștinătatea, dar dacă noi nu începem să gândim în sensul în care să facem cercetare, analiză, să facem o sinteză a elementelor din societate care împiedică evangelizarea sau factorii care favorizează în vremea asta răspândirea Evangheliei, dacă noi nu prelucrăm toate astea și să rezulte un produs accesibil pentru ca biserica să știe, ne aflăm aici, ăsta este ceasul din zi în care se află biserica din România și astea sunt uneltele cu care răspundem, atunci pierdem încă o oportunitate, pe lângă altele care au fost pierdute. Știți, după Revoluție, oportunitatea mare a fost că oamenii erau foarte deschiși pentru Evanghelie, cu un afiș A4 umpleai un stadion, îl puneai numai în centru și oamenii veneau buluc. Dar atunci n-am fost pregătiți pentru ucenicie, n-am putut să păstrăm rodul. Veneau în față oamenii cu miile, coborau pe peluză și îl primeau pe Hristos în inimă. Dar bisericile n-au fost pregătite să rețină rodul. Deci a fost o oportunitate, dar noi n-am avut uneltele, n-am fost pregătiți pentru ea. Acum, oportunitatea are o altă formă, dar există o altă oportunitate. Noi trebuie să ne pregătim pentru asta. Și îngrijorarea mea provine din faptul că nu mai face parte evangelizarea din discursul public al bisericii, din limbajul nostru, din preocuparea pentru echiparea credincioșilor. Ori asta ne dorim la Aria, ca să readucem evangelizarea în prim planul lucrării bisericii și cu ajutorul lui Dumnezeu și bisericile și liderii și teologii și școlile teologice, pentru că am abordat în viziunea noastră și aspectul ăsta, toți împreună să regândim modul în care ADN-ul nostru să fie iarăși impregnat cu misiunea bisericii, cu misiunea lui Hristos. Sunteți un optimist, frate Vasilica, și vă doriți să nu pierdeți ca biserica, să nu piardă această nouă oportunitate care Domnul ne dă cu poate cu altă nuanță decât cea de după Revoluție. Eu am fost rodul, împreună cu soția mea, acestei mișcări care a venit după Revoluție. Până atunci n-am fost de Dumnezeu. S-ar putea ca unei categorii speciale de oameni, acum Dumnezeu să le dea o șansă, cercetați fiind, având întrebări noi pentru evanghelizare, să nu pierdem această oportunitate. Cred că a fost o provocare pentru liderii pe care aveți. Și mai am o întrebare. Acum se vorbește, în România sunt și mega church, biserici mari, care probabil că doar să-și păstrează numărul. Sunt și biserici medii, sunt biserici de cartier. Sunt și biserici grupe de casă, sunt și biserici, lumea spune că ne îndreptăm spre zona bisericilor web. Cum vedeți viitorul? Cum va fi această combinație, conviețuire în România? Știu că poate intrăm în zona speculațiilor. Mulți spun viitorul este a bisericii web. Nu ne sunt mai acolo. Mergem într-o extremă vis-a-vis de a renunțarea la clădire și la structură cultică. Nu cred că va dispărea biserica în formatul în care o cunoaștem în prezent. Chiar dacă Dumnezeu ar vrea altceva, sunt oameni care încă știu să se încăpățineze pe un anumit format și vor rămâne oricum ar fi. Vom avea toate expresiile bisericii. Fără discuție se vor înmulți probabil formele și abordările. Cert este că în momentul de față oamenii își dau seama că e nevoie de o altă abordare
Nu în sensul în care să o aruncăm pe cea veche la coș. Dar trebuie să vedem care dintre funcțiile bisericii nu sunt îndeplinite astăzi într-un mod profund, din pricina faptului că nu ne mai putem întâlni în felul acesta. Și cum le putem duce în online, cum le putem duce în case. Și aici este, desigur, o altă discuție, dar foarte importantă. Biserica din Noul Testament a avut impact pentru că s-a focalizat pe case, pe oikos, cum era termenul nou testamentar, pe o rețea de relații, de prieteni, de contacte ale unei familii. Deci nu era vorba doar de soț, soție și copii, ci era vorba de rudele îndepărtate, de cunoștințele mai extinse din raza de influență acelei familii. Acolo era Biserica Noului Testament. Ori asta nu ne poate, nici COVID-ul nu ne poate răpi. Putem să continuăm să lucrăm la nivelul acesta. Deci, important este să punem accentul pe relații sănătoase și relațiile astea sănătoase că se vor manifesta în cadrul întâlnirilor publice, dacă va mai fi loc pentru ele, Dumnezeu știe cum, că le putem folosi pe Zoom și telefonic, că ne putem întâlni în grupe mici, în cartiere, în anumite localități sau orice altă formă va mai apărea. Contextul sau nu trebuie să ne preocupe atât de mult forma, cât conținutul. Trebuie să cultivăm relații solide care să întărească, să edifice biserica, dar și care să permită în continuare să mergem în exterior. Aici este un avantaj al acestei crize, pentru că scoțându-ne dintre ziduri, ne dă posibilitatea să ne reașezăm puțin. Poate că este cazul să încurajăm acum pe membrii să se conecteze cu ceilalți cu care nu prea au mai avut contacte, cu oamenii necredincioși. Trebuie să profităm de ocazia aceasta și să acum să echipăm pe oameni, să le spunem cum pot să interacționeze cu cei nemântuiți și să ducă mărturia creștină în mijlocul lor. Da, iau asta așa ca un of pe care îl aveți. Dar n-aș încheia fără să vă întreb dacă credeți că pentru generația de... Vă consider un lider reformator, nu neapărat care vrea să întoarcă lucrurile cu sus în jos, dar care are îndrăzneală să promoveze idei, să vadă lucrurile noi pe care Dumnezeu ne aduce pe cale. Dacă ar fi așa o idee, un gând pe care să-l transmiteți colegilor, lucrătorilor de vârstă, de generația dumneavoastră, cel puțin la fel de tineri în duhul, așa cum sunteți, ce le-ați spune în acest context special? Cred că trebuie să rămânem conectați la ceea ce Duhul Sfânt spune bisericii. Ioan zice, cel ce are urechi de auzit să audă ce spune bisericilor Duhul. În Apocalipsa a vorbit pentru acea vreme. Cei care studiază cartea Apocalipsa chiar ne spun că celor șapte biserici, de fapt Iisus a adresat la șapte perioade de timp din istorie. Nici măcar Iisus n-a avut un mesaj unitar pentru biserica de lungul viacurilor, ci a spus în fiecare vreme. Cel care are urechi de auzit să audă ce spune Duhul Sfânt bisericii. Ceea ce Dumnezeu mi-a arătat mie și în contextul nostru de Megidia, poate că nu se potrivește cu ceea ce Dumnezeu arată cuiva din Ardeal. Însă eu cred că acum Dumnezeu a scuturat din temelii multe activități, proiecte, pretenții ale noastre. Chiar confortul nostru a fost stricat, a fost deranjat, pentru că Dumnezeu vrea să ne spună ceva. Și dacă prin criza asta Dumnezeu a vrut doar să ne atragă atenția, să ne spună, hei, mai ascultați puțin, fiți mai atenți, sunt lucruri noi pe care vreau să le fac, deja suntem foarte câștigați, suntem privilegiați că Dumnezeu ne-a atras atenția. Putea să se întâmple altfel. Putea să vină brusc o prigoană, putea să vină o nenorocire peste lumea asta care să nu ne mai dea timp să ne repliem. În cazul nostru, uitați-vă, a fost așa acea stare de urgență în care noi cel puțin am putut să ne cumpărăm echipament pentru transmisiile live, am învățat să lucrăm pe Zoom cu membrii, cu oamenii de vârstă din biserică. Am mers pe la fiecare pe acasă, am învățat să-și instaleze, să-și deschidă cont pe Zoom și așa mai departe. Adică totuși am avut tot timpul pentru a
trece în mediul online și a învățat să folosim uneltele astea. Dar Dumnezeu ne-a dat o șansă și ne-a dat o oportunitate ca să reevaluăm lucrurile. Putea să vină o nenorocire, o tragedie peste pământul ăsta și să nu mai fie loc de a lucra în modul în care suntem astăzi. Deci, criza asta, desigur, se va adânci, cel puțin economic, societatea va avea de suferit foarte mult, dar tocmai din pricina asta, faptul că noi încă suntem pe picioarele noastre și încă putem să facem atât de multe lucruri, ar trebui să profităm acum, să auzim în mod proaspăt glasul lui Dumnezeu pentru biserica noastră, pentru parohia, pentru societatea în care noi slujim. Să nu ratăm oportunitatea pe care o avem acum, pe care Dumnezeu ne dă, ca să fim agenți ale extinderii împărăției în România. Mulțumesc, frate Vasile Uitor, aceasta a fost ediția specială, unde am vorbit despre priorități ale bisericii în aceste vremuri de după o perioadă mai îndelungată de restricție. Dumnezeu să vă binecuvânteze!